Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd situația în care te afli și ce urmează în viața ta. Să vedem. În momentul de față văd foarte multă bucurie aici pentru tine. Ca și numere importante văd 12, 7, 3, 1, 2. În momentul de față văd aici o ceartă, pe de o parte, pe de altă parte văd bucurie. Cineva se agită aici în legătură cu o schimbare. Ceva important ce se petrece în viața ta undeva în anotimpul de primăvară. Sau este ca o resetare pentru tine, este ca un nou început. Niște drumuri pe care le ai de făcut văd aici, însă, wow, este clar faptul că ție aici, să știi că ți se pregătește ceva, ți se pregătește o surpriză foarte mare legată de o relație serioasă, legată de o căsnicie. Să vedem în continuare. Bun, aici văd că urmează o perioadă ceva mai agitată sau poate ești deja într-o astfel de perioadă. În viața ta văd aici faptul că ceva nu-ți place, ceva nu-ți convine în legătură cu o situație, în legătură cu o relație. Te afli în niște vremuri tulburi, dar văd că ai persoane din familie alături sau persoane puternice alături de tine. O persoană care îți va da o veste în legătură cu un drum, da? Cineva, uite, îți va da o veste aici mai puțin plăcută. Poate să fie o persoană importantă. Totuși apoi eu văd foarte mult noroc pentru tine, da? Este ca și cum ești dus într-o furtună, iar apoi norocul apare de acolo de unde te aștepți mai puțin. Dacă ești într-o relație, văd faptul că după o perioadă mai puțin plăcută, după o perioadă în care lucrurile nu au fost frumoase între voi, au fost certuri, au fost neînțelegeri. Aici eu văd clar foarte multă bucurie și un noroc foarte mare pe care îl ai, printr-un secret pe care îl afli, printr-o scrisoare, printr-un mesaj pe care tu îl primești, văd aici foarte clar, o soluție pe care o găsești la o problemă, văd, da? Această perioadă mai puțin plăcută este menită să-ți arate partea bună a lucrurilor. Uite, văd aici o alegere importantă pe care tu o vei avea de făcut, dar văd și multe drumuri. Este ca și cum apare cineva în viața ta, dacă ești o persoană singură, și apariția acestui om, să știi că va schimba destul de mult lucrurile, pentru că va fi nevoie la un moment dat să iei o decizie. Văd un prieten care are niște probleme cu banii aici. Este ca și cum cineva trece printr-un faliment, trece prin niște probleme foarte mari, mai văd aici. Bun. Și se pare că vei reuși să duci această relație spre una serioasă. Văd că persoana asta la care tu te gândești sau uite, dacă ești într-o relație, aici urmează o perioadă tulbure, apoi văd noroc, văd bucurie și văd o alegere importantă pe care cineva o va avea de făcut. Și e ca și cum cineva nu vrea să mai plece dintr-un loc, cineva vrea să rămână într-o poziție și este ceva legat de o casă, ceva legat de o schimbare foarte mare, un suflet pereche, un cuib pe care vi-l faceți împreună, o casă. Hai să vedem puțin despre ce este vorba mai exact. Cineva vine către tine cu o veste, poate să fie o persoană diferită față de cum te aștepți tu, niște vești care vin de la drum sau o veste bună pe care ai primit-o recent în legătură cu o schimbare. Văd că treci printr-o perioadă în care te renaști, o perioadă în care învii la viață. Și ești pregătit să-ți schimbi atitudinea. Văd aici o transformare legată de un proiect sau o transformare legată de un copil pentru unii. Hai să vedem ce sunt cu norii. Care e partea asta urâtă a lucrurilor? Despre ce este vorba?
Vede aici niște vorbe pe care le vei primi din partea unei persoane viclene. Da? Este cineva care își urmărește interesul. Poate să fie o persoană care stă de mult timp într-un loc, o persoană care nu vrea să plece. Și e cineva care va încerca să te manipuleze sau va încerca să-ți spună ceva. Însă văd aici că intuiția ta te va ajuta extraordinar de mult. Da? Pot apărea aici niște probleme legate de zona tehnologiei sau pot apărea probleme legate de o relație la distanță pentru alții dintre voi. Poate unii chiar sunteți implicați în așa ceva. Da? Niște mesaje, fie cineva nu-ți răspunde la mesaje, fie este vorba despre niște conversații mai puțin plăcute pe care le aveți. Și hai să vedem norocul tău de unde vine. Norocul tău vine printr-un final, printr-o moștenire, printr-o schimbare. Uite, văd aici multă bucurie. Este ca o petrecere, ca o întâlnire. Vei avea aici o perioadă de transformări. De transformări. Poate să apară o nouă persoană. Sau uite, este cineva care îți pregătește aici o surpriză. Dacă ești într-o relație și persoana asta nu prea îți răspunde la telefon sau nu prea comunică, să știi că îți pregătește ceva. Da? Și uite, este un noroc pentru tine acest final. Fie este vorba de o despărțire, fie este vorba despre o schimbare pe care această persoană o pregătește. Dar este o schimbare foarte, foarte mare. Tu ești foarte norocos sau norocoasă pentru că schimbi ceva, pentru că ești gata să lași în urmă ce e negativ. Și hai să vedem ce este cu această alegere. Da? Vei fi foarte tentat aici să alegi. Nu vei ști pe ce drum să mergi. Mai văd de asemenea că te vei ocupa de mai multe lucruri în același timp. Te vei ocupa de lucruri care îți plac. Lucruri care te pasionează. Cineva te va tenta să mergi pe o anumită direcție. Însă văd aici clar un bărbat care îți este alături, care îți va rămâne prieten, indiferent de decizia pe care tu o vei lua. Multe drumuri pe care le ai de făcut, mai văd aici. Hai să vedem în continuare. La muncă poate să fie o ceartă, pot fi mai multe variante, da, pe care cineva le oferă. E clar aici că mie mi-apare foarte multă așezare, stabilitate și dacă îți dorești ca în sfârșit să-ți găsești cuibul tău, în sfârșit să stabilizezi această relație, să știi că vei reuși cu siguranță. Da? Însă, uite, văd un final pentru o femeie. Fie că e vorba despre tine, fie că este vorba despre altcineva. Este o transformare foarte mare aici din punct de vedere financiar. Poate dacă aștepți un răspuns pe bani, acesta este pozitiv. În mod special dacă ești femeie. Sau un câștig financiar pentru o femeie în urma acestei schimbări. Hai să vedem puțin care este trecerea. Da, nu știu ce vreți voi să închideți, nu știu ce schimbări apar, dar văd că e ceva legat de un drum, de o schimbare, de o mutare. Cineva care îți oferă o cheie, cineva care îți oferă o soluție. Ai pe cineva care te așteaptă aici la drum. Cineva care ți este alături. Și uite aici poate să însemne o mutare împreună. Poate să însemne o călătorie pe care o faceți împreună. Sau chiar poate să însemne nașterea unui copil. Este o schimbare, dar care vine la pachet cu o suferință. Cineva poate avea probleme cu o mașină, cu un drum. În urma unui drum lucrurile se rezolvă. Și uite, din nou mi-apare cartea noului început sau cartea copilului. Cineva va fi confuz aici în legătură cu o situație. Însă uite, văd pe cineva care manipulează, cineva care suferă, cineva care trăiește în minciună, trăiește în suferință, în tot felul de situații mai puțin plăcute. Și să vedem cum e stabilitatea asta pentru tine, despre ce e vorba. Uite, chiar ți se cere aici să îți urmărești puțin interesul, să fii puțin viclean sau vicleană, pentru că omul ăsta
are și el interesele sale, da? Pentru că, uite, eu văd aici iubire, mulțumire, împlinire pentru tine, doar că ți se cere, așa cum am spus, să ții anumite lucruri pentru tine, să te folosești de lucrurile pe care le ai. Văd aici pe cineva care nu va dori să plece de lângă tine. Este o persoană foarte cunoscută, victorioasă, o persoană care are o carieră puternică. Și această persoană va veni către tine. Este ca și cum totul se întunecă așa pentru tine, pentru a lua o decizie, pentru a găsi o soluție și asta îmi place. Da? O femeie poate avea un rol important, da. Totuși eu văd și teamă, nu știu, cuiva este teamă, uite, de o căsătorie, de un angajament serios. Fie că ești tu, fie că este vorba despre cealaltă persoană. Însă eu văd aici clar că lucrurile vor merge într-o anumită direcție. Să vedem. Și dacă ești o persoană singură, să știi că apare cineva atunci când te aștepți mai puțin. Foarte rapid apare, da? Și uite, văd bani, văd abundență, văd emoții puternice. Și văd faptul că suferința și tot ceea ce este se va lăsa în urmă. Vei avea de plătit ceva, o factură sau vei avea de lucru. Și oricum poziția asta pe care tu o vei ocupa, fie în dragoste, fie în carieră, să știi că nu te mai dă nimeni jos de acolo și vei fi o persoană cunoscută, o persoană iubită de ceilalți. Sau o persoană iubită de către acest om. Să vedem și îngerii romantici ce îți spun. Decepție, wow, cineva poartă o mască falsă, ți-am spus eu. Da, deci aici tu vei afla niște lucruri în legătură cu o persoană. Să vedem pentru tine. O dragoste adevărată. Dragostea asta poate să dureze o viață întreagă. Însă văd că în momentul de față sunt niște probleme între voi. Pentru că da, așa cum am spus, cineva poartă o mască falsă. Și uite, văd aici că cineva se întoarce din trecutul tău. Sau poate să fie vorba despre o împăcare care apare, dacă știi că se poate. În viitor, cineva va reuși să-și rezolve niște probleme de familie și mie mi-apare aici o despărțire, un divorț, ceva aici se întâmplă. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și să ne revedem cu bine la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.